suntem sub incidența a două coduri de avertizare. Potrivit Inspectoratului pentru Situații de Urgență Călăraș, avem anunțat un cod galben, averse ce vor avea și caracter torențial, descărcări electrice, intensificări ale vântului, vijelii și condiții de grindină. Cantitățile de apă vor depăși 20-25 de litri pe metru pătrat și pe arii restrânse chiar între 30 și 50 de litri pe metru pătrat. Intervalul de valabilitate este 4 iunie ora 10 până pe 5 iunie, ora 3. Codul portocaliu hidrologic are în vedere o creștere de debit și nivel pe râul Argeș, cu posibila depășire a cotei de inundație. Intervalul de valabilitate anunțat este între 3 iunie, ora 14 și 4 iunie, ora 24. În contextul creșterilor de debite pe mai multe cursuri de apă din țară, cadrele Inspectoratului pentru Situații de Urgență Călăraș atrag atenția populației din zonele vizate să nu traverseze râurile prin apă și să nu se apropie de malurile acestora. Totodată, cetățenii sunt rugați să curețe rigolele din apropierea locuinței pentru facilitarea scurgerii normale a apei. În situația manifestării vântului puternic și a căderilor de grindină, ISU recomandă populației să rămână în spații închise care le asigură protecția și să evite deplasarea în zone cu copaci, panouri publicitare sau stâlpi de electricitate care ar putea fi doborâți. De asemenea, pentru limitarea posibilelor pagube generate de vântul puternic, parcarea autoturismelor este indicat să se facă în zone ferite, la distanță față de copaci sau stâlpi de electricitate.